Hai și înapoi la vale. Sau cum vrei tu. Unde înapoi la vale? Înapoi. Întoarce. Te țin. Te țin. Hai la vale. Hai la vale, haide, haide, haide. Haide drumul la vale. Poftim? Nu trece nicio mașină. Hai, dar mergi pe mijlocul drumului. Nu pe mijloc. Cum nu pe mijloc? Nu să merg pe mijloc, că dacă vin o mașină. Păi nu sunt eu cu tine, nu aud. Întoarce. Hai, întoarce. Hai, viteză, în deal. Hai, stai drept în șa. Stai drept în șa. Hai, viteză, haide. Ai mers singur, puiul meu, haide. Haide. Viteză. În deal, hai. Dar stai drept în șa. Stai drept în șa. Haide. Dă-i. Exact, dă-i. Bravo, înapoi. Hai că o să arăt pe film că ai mers singur. Întoarce. Întoarce și iau la vale. Te țin. Hai. Bravo. Hai. Dar stai bine în șa. Te țin. Te țin.